În comunitatea romă merge o mentalitate cum că educația pentru fete oricum nu e folositoare, că tot la cratiță ajungi. Și pentru băieții trebuie să te duci în pădure, să iei lemne, să faci foc în casă, că doar așa poți să-ți ajuți familie. Aici avem o sală mai mare, unde susținem activitățile culturale împreună cu copiii din toată comunitatea. Trimiteți copiii la școală, lăsați-i să meargă, vă ajutăm noi cât putem, doar sprijiniți să meargă la școală. Asta a fost cea mai mare provocare la noi, să schimbăm mentalitatea. Acum 15 ani, zona aceasta arăta destul de rău. Nu era canalizare, nu era asfalt pe stradă, nu erau lumini. Totul era așa, ca un fel de ținut, cum spunem noi, uitat de timp. Chiar așa se și numea zona aceasta. Noi vorbeam despre ținutul uitat de timp. Am închiriat aici, în zonă, o cămăruță care nu avea tavan și era de 4 metri pe 4 metri. Și acolo am încercat să spunem oamenilor că se poate să trăiască și o altfel de viață. Suntem în comunitatea din Boldesc-Căieni. Peste drum de noi avem after school-ul și, pentru moment, biserica locală. În partea de jos a after school-ului avem de asemenea o bucătărie unde pregătim o masă caldă pentru copii. Aici, în stânga noastră, avem policlinica. Sperăm că în scurt timp să fie funcțională. Puțin mai jos de policlinică se află un alt after school-ul Cerc. Acolo suntem voluntari, mai mulți tineri din comunitate. Noi facem voluntariat în comunitate de vreo 15 ani. Voluntariatul consta în ajutarea copiilor în efectuarea temelor. Aveam 100-150 de copii deodată într-o sală nu foarte mare. Acum vreo 5-6 ani a apărut OMV Petrom în zonă și au spus că vor să ne ajute. Am zis că e un lucru bun să ne alăturăm și cumva să existe 2 centre în Boldesc-Căieni, pentru că nu aveam unde să ținem 150 de copii într-un singur loc. Domnul jucător rezervă. Am început proiectul acesta plecând de la nevoia unui copil de a avea o masă și un scaun pe care să se așeze și unde să poată să scrie. Și avem aici în comunitate o familie care are 15 copii. Din toți acești 15 copii, nimeni nu mergea la școală. Și locuiau într-un vagon din tablă, donat de primărie, și ne-a spus: noi vă construim o căsuță și voi trimiteți copiii la școală. Avem sion simplu, da? Stacat. Nu așa, da? Nu cumva așa. Se strică tot și nu are niciun rost, da? Deci avem... Nu avem pauză. Nu pauza. Banii folosiți acolo au fost bani din ajutorul social pe care o mână de oameni din zona aceasta îl primeau de la primărie. Și am început să construim 2 camere. Cineva a venit și a văzut ce vrem să facem și a spus: uite, eu vă pot ajuta. Era vorba de un inginer constructor. Și vă pot ajuta și să vă învăț și vă dau și materiale să construiți și o mansardă. La începutul anului școlar, în septembrie, casa era gata și era și racordată la energie electrică, avea apă caldă, aveau căldură, aveau canalizare, aveau tot ce le trebuia. Copiii, într-adevăr, au fost trimiși la școală. Să vă spun sincer, soțul meu zicea că nu o să dea copiii la școală. Că chinuim noi copiii să sculăm dimineața copilul din sos să-l ducem la școală. Am văzut tineretul care e la noi la adunare și sunt doctori, sunt profesori și ne-a schimbat mentalitatea. Și am zis: nu putem să lăsăm copiii noștri fără școală. Mama mea, de exemplu, pleca la școală, se uita în catalog și zicea: fata mea e deșteaptă, are numai suficient și bine. Deci pentru ea era extraordinar că eu l-am bine. Era un fel de 10 pe linie. Este un ajutor dat familiei after school. Și atunci noi luăm copilul
și îl ajutăm pe partea asta unde ei nu pot ajunge. Gata? Păi facem prima parte, a doua și a treia. Da? Hai! Fără greșeli, vă rog, da? Încercați să vă concentrați. Ia! 2, 3 și... Hai, stacat! Voi opriți-vă voi! Opriți-vă! În jur de 7, 8, 10 persoane au fost aproape în fiecare an, voluntari. De la femeile care gătesc până la cele care fac ordine în clase, incluzând aici și pe cei care îi învață carte. Adevărul este că acest after school și această comunitate este ca un fel de, noi îl numim stup de albine, pentru că fiecare face ceva. Nu există om în comunitatea aceasta implicată în acest proiect încât să poată să spună eu nu fac nimic. Încă din 2012, OMV Petrom a susținut în orașul Boldesc-Căieni desfășurarea unor activități educative, activități precum școală după școală, educația preșcolarilor, educația adulților și anume cursuri de consiliere, educație interculturală. E un lucru care s-a întâmplat mai de mult, dar am reușit cu copiii din Boldești-Căieni să ajung la faza națională a Olimpiadei de Cultură Civică și să venim înapoi cu premii. Adică am luat și locul 2 pe țară, am luat și locul 3. Acum avem o comunitate în care 250 de copii frecventează școala, nu există abandon școlar și copiii care merg la after school-ul la care eu fac voluntariat sunt deasupra liniei de plutire și avem copii care acum sunt la licee bune din Ploiești, care sunt studenți la facultate sau care deja au terminat facultatea. Gata, Filip? Că noi începem, să știi. Rahela, ia violoncel. Rezultatele care m-au determinat să continui munca au fost cele pe care le-au registrat oamenii în ceea ce privește schimbarea felului lor de viață. Atunci mi-am dat seama că se poate, pentru că oamenii aveau vise. Și am zis, hai să începem cu educația și am făcut un after school, hai să mergem și pe credință, am construit o biserică și ne-am dat seama că este nevoie și de sănătate. Pentru că în comunitate și în comunitatea romă, în general, speranța de viață este undeva la 60 de ani. Aici o să fie o clinică medicală. Construcția am început-o în urmă cu 2 ani. Corul bisericii am avut un turneu în state, unde am reușit să strângem o sumă de bani cu care am putut să cumpărăm terenul și să turnăm fundația. Și acum 2 ani, după ce am turnat fundația, am rămas fără fonduri și am oprit tot. Într-un an de zile, tot ce se vede este construit doar prin forțe proprii. Oamenii au avut voință. A fost un nucleu care și-a dorit foarte tare să promoveze această schimbare și au știut și cum. Și dacă n-au știut, au cerut sau au acceptat ajutor. Să vorbești cu oamenii, în același timp să mergi să lucrezi ca să susții familia, să te ocupi de educația celor 10 copii ai tăi, să te ocupi de educația unei biserici, să te gândești, să te frămânți în fiecare zi dacă mâine copiii vor avea mâncare la after school. E un volum imens de muncă, e un greu total, dacă vreți, un greu imens și, cum să vă spun, cu toate că eu așa îl percep și îmi dau seama că el ar trebui să fie greu, în esență, pentru mine nu e greu. Adică e o slujbă, o misiune de viață pe care eu, cu ajutorul Lui Dumnezeu, reușesc să o împlinesc. Nu simt o greutate în asta. Vor fi mulți copii care vor avea o meserie decentă, mulți copii care vor termina o facultate, văd alte case mult mai frumoase, văd oameni mult mai liniștiți și văd
o comunitate de romi acceptată de ceilalți. Noi spunem că Dumnezeu poate să vină să ne ia astăzi, dar avem în sertar proiecte pentru 50 de ani.